Hai, salut fraților și acum o să filmăm pe RPG zone. O să las link pentru acestul server. O să fac acum o mică promovare. La început scrie /bonus 1500k și level 3. Acum să vedem dacă ne duce să vă arăt pe aici, nu știu, orice să vă arăt. La DS Freedom Miles. Am dat. Să vă arăt acum mașinile. Deci ieftine, foarte ieftine mașinile. Sunt foarte ieftine mașinile aici pe server. Vă arăt acum, iau și o mașină. Să refacțiune cu Sirius. Uitați aici, toate facțiunile, cam pe același server sunt. Ce mai pot să fac ceva? Aici admin. Dar nu știu că filmez acum, dar am vorbit la Conacting că filmez acum. Nu știu acum. Văd că se ceartă, că nu se ocupă. Că nu știu acum. În fine, intrăm aici /boost cu Victor. Uitați, mașinile de la expert. Infamous, luăm și noi un Infamous. Uitați cu 3. /v. Unde am legat? Cred că jos, nu știu să găsesc mult. Ce am vrut? Este jos. Aveți puncte să vă luați. Să vă duc și pe la case, la joburi. Să vedeți joburile pe care sunt. Toate aici câte mașini sunt. Asta cred că este a mea, da. O să filmăm ProGames.ro să facem și acolo niște videouri, dar cu alte nume. City8. Uitați, puteți să vă dați continuu /g sau nu era. Da, puteți cu orice. Așa. Nu știu ce să mai arăt, dacă admin ăștia mă uitat. Hai să mai întreb. Mai are PSD. Am găsit acolo, mai bine trebuie să-mi arăt. Am pus așa. Arăt. Nu știu, nu știu că eu joburile tot aceeași, normal. Facțiunile și dau aici foarte multe bonusuri. Intrați, aduceți un prieten, doi prieteni, luați helper și na, foarte rapid o să meargă aici. Mai ce să arăți.
nu știu, găsit ca pe orice server, dar mi se pare am uitat de tine să zic. Nu știu ce să mai arăt aici, la toate. Yeah. Eu nu știu ce să mai arăt, v-am arătat mașinile, joburile, shop-ul. Mergem la Find, nu știu. Acum, ieri am fost 20, nu, 60 am fost fierbent. Acum, nu știu ce să mai văd pe eu. Vă că nu cred că mai are ce să mă arate, dar nu uitați, dacă vă place, intrați pe server, scrieți /bonus, dacă vă place puteți să-mi dați și mie un like. Nu știu ce să mai îți arăt, nu știu, zic tu ce vrei. Let's find, yeah, how to find, nu știu, ok, no, but how to find, uitați în căuntărea, de la find, nu știu, are și find, nu știu, nu știu, aveți servere, fac promovare gratis, nu contează, îmi zice serverul și nu știu să mă arăt. Deja. Nu știu, zic, stăm și noi minute aici, după aia ieșim. Sper că să vă placă serverul. Nu știu să vă arăt. Find are, nu știu, ca pe orice server are, nu știu eu bun, dar nu știu ce să mai vă arăt. Când o să intrați voi pe server să mai vedeți dacă mai poate am greșit, poate admin ăștia nu mai arată nimica. Dacă ei nu știu ce să vă arăt, eu nu știu eu să vă arăt.